M-am mușcat de tastatură. Adres? Și mesajul că e o pizdă! O pizdă! Sper să... Bă! Vreau să zic ce vreau să se întâmple mortul, mătii. Deci tot ce-i mai rău pe pământul ăsta să se întâmple. În iad! Ăla e ce mai rău lucru, să mergi în iad! În iad! Acolo vreau să mergi. Cu Hitler. Să dea Hitler pumni în gură toată ziua. Wow, nu mai pot. Hai, atacă! Bă, pizdă! Bă, pula că mă și ridic din scaun din greșeală. Bă, sper să fie mare, bă, și consistentă. Da, mă, nu. Sper să fie mare și groasă. Păi dă-i în morții, mă, ți dai pe 50, 60, 80 de lei mâna. Corect. Dacă țare ceva, țare epurele din pizdă țare. Uite-l, mă. N-auzi? Bă, Ce nu vă vorbesc? Thanos pis. E Thanos.